Cireș pe lider central am prezentat? Nu cred că am prezentat. Dresat doar din foarfec. A avut un vârf foarte, de asta e de garnisit în toată zona asta, pentru că el a trimis toată energia în sus, undeva la 5 metri, dacă nu știu mai bine. Acum i-am luat mau, i-am tăiat liderul, l-am stopat acolo și aștept, pentru că trebuie să pună creanga înapoi. Tot lemnul care i l-am dat jos din vârf trebuie să-l pun înapoi. Și aștept să-mi garnisească în partea asta toată zona asta, să dea creșteri. Cum s-a întâmplat aici, de exemplu, da? El este părlit tot, deci tot a fost plin de floare, plin, dar a fost pișcat de ger. Are aici câteva floricele, ori mai fi câteva pe aici pe acolo. Așa de poftă, o cireașă, două. Și cam așa arată cireșul pe lider central. Repet, dresat doar din foarfec. E ușor de dresat. Odată ce i-ai dat deschiderea la fiecare subșarpant în parte, asta e cam verticală. Merge trasă și cu sfoară și retezată. Uite, dacă o retezi acum de aici și dau forță pe asta, să duci. Nu-i problemă, e ușor de aranjat. Da. Ca fapt divers. E singurul cireș pe lider central, așa ca fapt divers, să vedem. Oricum, nu e în toată forța lui. Probabil peste vreo 2 ani, când o să garnisească complet și o să fie etajat așa frumos de la primul segment, al doilea, al treilea, 4, 5 până la vârf. Vârful va rămâne aplatizat. Așa va rămâne. Mai trebuie fasonat, dar nu acum. Mai trebuie aranjat și la vârf. Mai am acolo niște buchețele de flori, văd neatinse. De asta nici nu mă bag. Așteptăm să vedem dacă leagă, dacă fecundează ceva și după aia îl mai bibilim. Cam asta este. Deci, tot în ideea lipsei de spațiu poți pune la 2 metri fără probleme. Da? Vrei 7, 8, 10 soiuri, de exemplu, le poți pune la 2 metri fără probleme, nu la 5, cum o să ai mari de acolo. Cam atât.